Nu m-au lăsat să intru în Belize, dragi prieteni, și acum mă deportează înapoi în Honduras. În luna aprilie 2024 am trăit o experiență similară cu cea a lui Cătălin, a.k.a. Backpack Your Life, care parcă a anunțat ce urma să îi se întâmple în luna iulie. Tot ceea ce urmează a fi relatat este un îndemn spre acțiune a instituțiilor abilitate care pot îmbunătăți la nivel diplomatic modul în care cetățenii români sunt tratați în afara granițelor. Asemenea incidente nu sunt demne a ne reprezenta și sunt o pată de imagine la adresa noastră, a celor care vrem să călătorim și vrem să ne bucurăm de frumusețile țărilor în care ne planificăm să ajungem. Cătălin, îmi pare rău că ai trecut prin acest episod neplăcut și sper ca experiența ta să fie scânteia care va duce la dispariția acestor situații în viitor. Mama mia, abia ce am ieșit din vamă de aici. Suntem în Mexic oficial, dar nu o să vă vină să credeți ce s-a întâmplat aici. Eu nu știu cum de tu poți să vorbești acum, că eu trebuie să-mi adun gândurile. Da, nu? Bine, nici n-am voce ca să vorbesc. O să vorbesc eu mai mult. Long story short, când am ieșit din Belize, toate bune și frumoase, ne-am pus noi la coadă. Noi, fraților, și când să dăm pașapoartele, am și plătit înainte $20, apropo. De persoană. De persoană fizică. De persoană fizică, am plătit taxa. Și când am dat să ne verifice pașapoartele, apropo de astea, de încep să apară mari soldați pe aici, ți amintești cum sunt în Mexic, deci nu mai dau pe băieții, nu mai cu traieri. Clasic. Clasicul, da, de Mexic, adică din alea de război. Anyway, revenind. Și ne-a cerut să ne verifice pașapoartele și eram și primit în linie. Fără să fie anunțat în niciun fel toată treaba asta, a zis stați așa că trebuie să vă verificăm. Haideți înăuntru, Haideți înăuntru, să ne ceară toate datele. Și a început tămbălău, fraților. Ne-a dus pașapoartele, ne le-a dat la o doamnă, pot să zic așa, oarecum diriga, n-am putut să filmez nimic înăuntru, că am zis că gata, aici rămânem. A venit o doamnă care, cum să vă zic eu, se vedea că era dură treaba, nu vreau să jignesc, Doamne ferește sau ceva, dar era dură rău de tot, doamna aia. Cu noi eu deja începusem, după primele 2 minute de așteptare, deja începusem să-mi fac calculul la daune. Mă gândeam, păi zborurile către Cuba au costat atâta, Doamne, ce am zis că nu o să trecem. au costat atâta. De fapt, eram foarte aproape să nu trecem. Eram foarte, foarte aproape să nu trecem granița Belize-Mexic. Atât de aproape am fost. Credeți-mă, deci nu exagerăm cu absolut nimic. Cert este că mai aproape. Mai aproape, am fost atât de aproape. Cert este că doamna asta ne-a luat pașapoartele și foarte sec ne-a spus trebuie să așteptați. Să-mi zică bossul că... Să-mi zică bossul dacă voi treceți. Și am așteptat, au trecut toți oamenii. Au trecut tot grupul nostru. Și eram 15 și la toți a durat mult, dar la noi a fost incredibil. Și mă gândeam cu Iasmin, vezi mă frate ceva să zică să fie român? De ce puii mei din tot grupul ăla? Deci noi aveam niște frustrări din asta. De ce pana mea din tot grupul ăla, în care erau toate națiile pământului? Neamțurile. Da, inclusiv, mă rog, din zone mai pretențioase, să spunem așa, că nu vrem să o nominalizăm. Bă, fraților, nu mai până ne-a de la o parte. Nu înțeleg ce au cu țărișoara asta noastră. Trebuie să facem niște eforturi diplomatice ca țara noastră, respectiv România, să fie pe niște acorduri din astea, să nu mai trecem prin asemenea mizerii, vă spun sincer. Da. În primul rând că ei nu prea știu despre România și în al doilea rând că dacă știu despre România știu chestii nasty. Nouă ne-a fost teamă că nu o să ne lasă să intrăm în Mexic, pentru că au mai fost români care n-au fost lăsați. Păi sigur asta a fost problema, că ei n-au vrut să ne lase de acolo ca să nu se certe cu Da, deci ei au zis că, bă, fraților, care au întrebat, aveți viză pentru Mexic? Unde stați în Mexic? Nu prea știau ce profesie aveți? Ne-au întrebat mai multe chestii. Aici nu ne-au mai Dar întrebat nu ne-a întrebat așa, ne-a întrebat unde mergi? Da, câte zile? Dar de unde mergi? Da, unde foarte mergi? agresiv. Foarte agresivă, doamne. Să-mi bag cerul, acum ne întreabă doar formal, de aia deja s-a gândit că nu ne lasă. Da, adică i-am spus Iasmine, hai să ne păstrăm cumpătul, pentru că puteai foarte rapid să-ți pierzi cumpătul când vedeai cum ești tratat. Și, mă rog, ne-am păstrat cumpătul. Toată echipa noastră a fost afară, adică tot autobuzul și acum teama noastră era că noi aveam și bagajele și laptopul deci, și tot era în microbuzul, unde șoferul a venit la un moment dat și a spus, fraților, sunt oameni care trebuie să ajungă la aeroport, sunt oameni, mă rog, trebuie să plecăm. Moment în care mi-a explodat capul, adică în momentul ăla chiar am luat o razna. Am zis, m-am dus la femeia în birou, am luat-o pe românește așa. Doamnă, suntem turiști, hai să vedem, pleacă microbuzul, poate nu. Nu, stați afară și așteptați. La un moment dat, așa, că vă spun pe aia dreaptă, m-a luat pipileala, că nu mai puteam de nervi și de emoții și de asta m-a luat cu pipileala. Și m-am dus la toaletă.
Unde o doamnă foarte nonșalant mi-a spus că trebuie să plătesc $1, că altfel nu se poate. Am spus, doamnă, nu mai am bani, nu mai am cash, nu mai am nimic, am doar card. Nu poți să faci la toaletă. Zic, doamnă, vă rog eu frumos, e urgență. Femeia de crez și de gânduri bune zice, hai bine că vorbesc cu șeful meu. Șeful la toalete, atenție. Șeful la toaletă. Șeful la toalete, băi fraților, s-a uitat într-o scârbă la mine, i-a zis, mamen, bine, i-a zis, mamen, i-a zis, domnule, am pașaportul, a controlat acum, trebuie să trec, să ajută-mă că fac pipi, mamen, n-am bani. S-a uitat la mine într-o scârbă și a zis, nu. Băi fraților, voi înțelegeți? Adică ăștia ne luaseră pașapoartele și ăla nu mă lăsa. Călcați în picioare. Băi frate, am fost călcați în picioare la propriu, adică Între timp nenea asta face niște manevre cel am ajuns puțin în Mexic, se periculoase. conduce mexican, dar acum prea puțin în pas, am ajuns până aici, nu mai contează restul, ce să mai zic. Anyway, deci nu m-a lăsat să merg la baie. Deci, pe bune, dacă ne mai ține acolo 3 ore, Și mă te-ai tot pe enervat mine. și mai rău. M-am enervat și mai rău. Și după aia colac peste pupăză. Asta a Așa. fost colac peste pupăză. După ce ne-a zis aia ok după o oră, Da? ne-a zis să nu mai stăm din nou la coadă și ne-a spus să sărim coada să Deci spunem după că ne-a o zis oră, ea. după ce m-am dus, mă prietenisem cu ea, am început să o dau la Ne-a zis glume, că la... you're welcome, că good day, nu știu ce. Deci am început, am trecut prin toate Ne-a emoții. zis, haideți, mergeți și nu mai stați la coadă, vă așteaptă tot grupul, duceți-vă pe primii, că e ok, Și știi? se schimbase gicuța fraților de la Da, am top. zis, Ucicuță, domnule, uitați, ne-a zis doamna de la office, tocmai ne-a spus că putem să intrăm, Să că trecem. așteptăm de mult timp, nu Și știu. ăla s-a uitat cu altă sictireală la mine. Mamă, deci ăla ne scuipa, you need to wait in line. $20 pe om, repet. Și ne eram gen, domnule, vă rugăm, dar tocmai ne-a zis doamna de la venim de acolo din birou, ne-a zis că să trecem. Yes, but there is a line. Bă, fraților, l-a apucat Mamă, pe ăsta deci- corectitudinea. Deci, și ca să fie totul complet, la un moment dat m-a trimis doamna, ca să vă dați seama unde s-a ajuns, să aducă șoferul care ne face nouă transportul de la microbus, care șofer ghicișe plecase între timp cu oamenii din microbus să-i ducă pentru a le lăsa bagaje. Și aia a fost patetică, la modul nu ne mai lăsa că nu avem șofer, dar Băi, fraților, vă ajunseserăm pe înțelegeți? jos până aici, nu? Vă Deci înțelegeți? a fost tot... Și am văzut în zare cum pleca microbuzul cu tot cu bagaje și cu tot și șoferul, ce bă, că încercam să-l... Deci eu îl fluieram din vamă, stând atârnat pe un geam, fluieram... Băgule, vină! Și la urmă, nici telefon aveam, nici nimic să-l sunăm, nici semnal, vă dați seama. Anyway, deci a fost ceva, a trebuit să Ceva relatăm. Deci a fost prima noastră experiență neplăcută în traversarea granițelor, dar nu unica, v-am spus, și în Nicaragua. Nu Dar și în înțelegeam. Panama a fost faza cu autobuzul când el a verificat. Da, deci nu, când te văd că ești din România, deci că ce cu ăștia pe aici și cum să... Direct, te bagă... Da, și în Nicaragua ne era pașaportul. Și în Nicaragua ne-a verificat luat și tot așa, și eram pașaportul, ne-a singuri pus și toată lumea deoparte, se uita da. la noi cu milă. Și uită la tine, adică era tot ca autocarul, vă dați seama. Oamenii treceau pe bandă rulantă și Și s-a uitat la noi și vă dați seama că... noi eram pedepsiți. Nu de asta, dar stai gândiți, bă, ăștia ar fi Păi traficanți, da, și după aia români, și frate, ăia zic că români. de unde erau ăia de noi a lăsat? Din România. România. Și Păi după da, aia mă, toată, frate, așa, că- așa se perpetuează. Da, păi da, mă, spaima. pe român, normal că de-aia nu-i lasă, ești vagabonzi, nu? Vă dați seama? Adică... Și oamenii din alte țări văd odată, văd de 2 ori că românii nu trec la granițe și încep să se gândească, bă, da, de ce nu trec ăștia? Cred că sunt periculoși ăia din România, știi? Uite, așa ne Și facem de așa cacao. imaginea noastră se Deci perpetuează în ce în ce mai facem rău. un apel deschis către ministerele turismului, ministerelor, mai ales cred că aici e vorba de tot ceea ce ține de cale diplomatică, respectiv de partea asta de foreign affairs, ca să mă exprim mai pe românește, deci de afaceri externe. Băi, oameni buni, trebuie să facem ceva, să ne avem și noi, să ne știe oamenii ăștia pe aici, să ne lasă să trecem și noi ca oamenii prin America de Sud. Mai faceți niște America Centrală și America de Sud. Noi suntem în America de Nord, acum mai bine. Acum deja sunt în America de Nord, nu mai știu că mor de emoții, adică înțelegeți, mă țin rău de Deci tot vreau în să zic, da, măcar noi am trecut, dar România care ne-au zburat sau au ajuns Au și au fost întors, deci au situații în avut care- zbor românii cu de 11 ore sau ceva din Europa, au ajuns Da. în Mexic Și și ne-au azi ne lăsat pare să intre. rău, nu, și au plecat iar 11 ore. Asta Tu acum poți a să-ți fost vreo 2 imaginezi? ani de zile treaba Noi asta. măcar am mers o oră. Doamne ajută, băi, deci Noi am vă mers spun o oră, sincer, dar eu alți deja... oameni dezburau 22 de ore dus întors ca să... Doamne, să faci și cruce, mă, fraților, adică nu se poate așa ceva. Deci ministerele trebuie să-și facă treaba mai mult lobby, mai multă Da, prezență, trebuie să să fim știe promovați și mai bine, frate, că... să fim și noi promovați mai bine. Nu este normal să trecem prin mizerile astea. Da. Și asta bun, o spunem că noi facem ceva ceea ce total este clar atipic, adică backpacking, microbuzul, la, da, bun. Dar poate copiii noștri, poate nepoții noștri, poate o să vrea și să călătorească, să facă niște chestii de genul ăsta, să nu treacă prin chestii. Adică ar fi păcat ca episoadele astea să se repete
Noi am trăit-o acum 2 ani, repet. Deci noi am fost la Mustață acum 2 ani când am fost în Mexic. Ți minte când am intrat? Da, dar am avut noroc pentru că Am avut șansa, am intrat cu perioada câteva aia- zile înainte. Nu sau era după. înainte, noi am intrat în timpul, În timp timp. ce era Am avut probleme. șansa că am intrat când era atunci cu nu știu ce mafios de pe la Deci noi. atunci unii intrau, unii nu intrau, era cu noroc, depinde dacă li se părea lor ciudat sau nu. Noi normal, știți cum treceau pe aici americanii? Știți cum treceau pe aici, mă rog, nu mai dau exemple, alți europeni. Toată lumea nu bine. Băi frate, știi cum treceau De pe bandă parcă rulantă? numai noi avem oameni răi, De știi? parcă noi aveam ciungă în păr. Da. Și când au văzut români, au prins toate vorbecurile alea Mă rog, roșii. gata, Mă rog. hai să nu mai, gata. Aia, Mă deci, doare capul și așa, nu mai. Da, am vrut să vă relatăm povestea asta. De ce? Pentru că noi considerăm că stresul pe care noi am trecut aici nu trebuie să treacă orice cetățean cinstit al țării noastre. Da, noi chiar eram cinstiți, frate, adică de Nu aveam data asta, absolut nimic de față de ascuns. alte țări în care aveam emoții, că nu aveam bilet de ieșire, aici aveam tot, frate, adică am Aici era cazările tot. plătite, nu că anul Deci era totul perfect. V-am spus aceste lucruri tocmai pentru a ști cu ce să vă înarmați atunci când veniți în asemenea zone, mai ales în Belize. În Belize, cred că dacă vii cu un bilet din asta clasic, cu Nicaragua, acolo, știi, cu Nicaragua. Nu mai cu eu cred că Guatemala. problema a fost că mergeam în Mexic, nu înțelegi, dacă mergeam din Belize în Guatemala, nu cred că aveam probleme. Da, deși ei sunt Pentru că în conflict Mexic acum. sunt mai Restrictiv. aprici. Mă rog. mai restrictivi. Hai, Gata, hai, vedem, te pun acolo, ajungem la ne strigați, cazare. După ce ne-am bălțăcrit pe barca aia, deci totul s-a întâmplat într-o zi. Lasă-mă, că nu mai pot. Continuăm Trebuie să făcut ne și cu revenim. ceva plăcut. Da? Deci numai Cred cu că belele. eu cred că o să mă filmez pe mine cum dorm și cu o melodie din aia de bebeluș. Dacă asta e Vloguri și suficient de vloguri documentăm totul. Și cu pe o bune și muzică cu de grele. bebeluș. Și cu bune și cu grele documentăm totul, pentru că asta este viața aici, în aventura Un An cu un Ghiozdan. Asta înseamnă, nu e numai ați văzut, snorkeling, rechini, aventuri frumoase, mai sunt și zile din astea. Hai să vedem ce ne așteaptă în Bacalar. Mie-mi place cum sună, aș vrea o baclava. Aș vrea o baclava dacă găsim baclavar, un bacavar. Nu mai găsim ce... Burrito. Marburito. Vedem ce-o fi. Tot timpul ăsta, acest om ne-a ascultat cum am prologăgii, vă dați seama?